Denisa, tu. Din volumul Izgonirea din Paradis, 1979. Tăind din viața celorlalți mari felii, ca dintr-o bucurie de care ți se apleacă brusc. Robinsonadă din volumul Barca pe valuri, 1987. Stau agățată de cameră și omor sentimente cu fierul de călcat ca pe muște. Dar stoarce aceasta mă strânge ca un corset. M-am confundat cu boilerul, cu mașina de râșnit cafea, cu bidonul de motorină, cu buldozerul, cu o cămașă de noapte foarte fină. Emoția mea, pantoful cenușăresei găsit adineori de tine pe plajă, într-un castel de nisip. Febră în iunie, din volumul Cuțitul de argint, 1983. Intrată până în gât, decapitată, pune o frunză de brusture, m-a învățat depilatoarea. Nu e nevoie de intervenție chirurgicală. Se va vindeca peștele. Din volumul Barca pe valuri, 1987. Fostul iubit bate la ușă. Sunt cu prietenul meu, se aude o voce, și lumina lămpii îl orbește pe cel aflat dincolo de geam lăc. Fostul iubit se scuză și pleacă. La ieșirea din bloc, un țigan cu un crap chinezesc de 8 chile ar fi plătit oricât, numai să simtă sub brațul amorțit greoi aproape ireal peștele. După ce poartă cadavrul prin tot orașul, îl spintecă în bucătărie. Mâna e sigură, carnea se desprinde singură. Acestea sunt faptele. Aici va trebui să înceapă poemul, dar creierul mi-e obosit și prefer să întreb de ce atâta trudă pentru un somn liniștit. Obsesia biografiei din volumul Izgonirea din Paradis, 1979. Dacă cineva mi-ar da părul într-o parte, dacă mi l-ar ridica ușor de pe frunte, ca un diamant aurit, s-ar ivi orașul acesta, cu străzi singuratice și case stângace, ce se năruie la simpla închidere a ușii, cu grădini de streliția și lăs de gunoi, unde ecoul copilăriei încă se mai aude șoptind mea mater, mea pater.
filius vester lupus est. Cu muzica ce sparge timpanul mașinilor și fotografiile care ucid privirea bătrânilor cu ulcica plină cu lapte, lăsată prin toate casele de tatăl pe moarte. Doar o va găsi iubitul ce i-a părăsit fata, dar el nu vine. Și bătrânul și-a dat duhul degeaba. Sau chiar dacă vine, nu-i pasă, gândind că mai târziu își va vinde și tatăl său sufletul pentru cine știe ce afacere dubioasă cu liliacul din curtea căminului de fete. Orbii îi păzesc anemicele flori prea timpurii și presimt că gemenii se bălăcesc în vărsător. E nesănătos, în curând vom avea un ospăț cu bătrâna cocoșată la care te strâmbai când striga: o să ajungi și tu ca mine, o să ajungi. După o săptămână ai căzut și mult timp ai atârnat de umbra bătrânei ca o cătușă. Dacă ar mai trăi în căsuța de sub deal, ce de lucruri ar putea să-ți mai spună cu prietena ce-și purta urățenia ca pe un portmoneu doldura de arginți. Până și ea te-a părăsit, s-a retras în urechea unui munte lângă un flăcău zdravăn. Ea, mica, firava, pipernicita. Când se va întoarce cu poemele ferecate în metalele pure, mulți dintre cei rămași vor fi dispărut, cu feciorelnicul pat de tortură. Cineva intră pe fereastră și-ți fură nopțile, unde te zbăteai de parcă un prunc și-ar fi instalat scâncetele în tine. Și nu știai niciun cântec de leagăn cu porumbeii din Colivia primită cadou la 18 ani. În fiecare toamnă ucizi câte unul și citești măruntaiele. Poc, moare tatăl. Poc, pleacă iubitul. Poc, bei din sticluța cu prea puțin neoleptil. Poc, poc. Dar nimeni nu-mi ridică părul de pe frunte, nimeni nu mi-l dă ușor într-o parte. Și orașul acesta, unde mea mater, mea pater, filius vester lupus est, ai duma unei mări moarte, iar orbii degeaba au prorocit un ospăț. Putreziciunea a fost prea adânc îngropată în mine ca să ajungă singură la suprafață. Va rămâne pentru totdeauna ascuns ca un diamant aurit. Denisa Comănescu.